cât de frumos poate fi zona asta. Prea frumoasă zona. Sunt un norocos. Sunt un norocos că sunt cu canoia și am libertatea să mă duc unde vreau eu pe apă și să fac ce vreau. Bine, cu excepția nu pot să calc teritoriile sârbești și apa sârbească. De câte am înțeles, poate să-mi facă dosar penal dacă îmi calc apele sârbești.